Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Astăzi, poate mâine, poi mâine o să văd câteva zile, aș vrea să vorbim despre de ce se luptă împotriva ta. De ce se luptă împotriva ta? De ce dușmanii tăi se luptă cu așa multă zel, așa multă perseverență, așa multă energie împotriva ta? Și dacă ceea ce spun acum nu are sens, dacă te gândești pe frate Glenn, eu am numai prieteni, am numai oameni care mă iubesc. Nu mă refer neapărat la oamenii aici când vorbesc de dușmani. Dar ți-a zice doar, caută să treci planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Și atunci vei fi îngrozit de cât dușmani poți să ai. Nu zic asta pentru a te descuraja. Zic asta ca să fii pregătit. Dar unii deja știți, v-ați lovit cu ce înseamnă împotrivire. V-ați lovit cu ce înseamnă să ai dușmani care se luptă împotriva ta. Care se luptă împotriva ta. Și mă citam despre Samson în Judecător 13 și deja am ajuns la penultimul verset din capitolul 13 și vreau să mă duc acolo, dar uitându-mă, am văzut un lucru care cred că este important să împărtășesc cu tine. De ce se luptă împotriva ta? Adevărul este dușmanii tăi real. Dușmanii tăi real sunt invizibili. Cei care crezi că îi vezi sunt doar împinși de alți care sunt invizibili, care trec prin diverse vase sau unelte pentru a se împotrivi, dar dușmanii tăi adevărat sunt invizibili. Noi nu avem de luptat împotriva carnei și împotriva. Și este o listă acolo de entități, de ființe reale, dar invizibile la ochiul omului. Dar acțiunile lor în viața ta poate să fie foarte vizibile și foarte tangibile. Dar aici este problema. Aici este o problemă. Este că subtilitatea lor de a se lupta împotriva ta, dacă ei pot, s-ar lupta împotriva ta și te-ar distruge fără că tu să-ți dai seama. Dacă ei pot. Dacă nu poți să facă asta pentru că îți dai seama de ce se întâmplă, atunci va fi și o confruntare frontală, să zic, directă. Dar de preferat, vor să lupte împotriva ta fără că tu să fii conștient. Hai să mergem în Geneza 2. Nu Geneza, Carte Exod. Hai să-ți arăt ceva. Carte Exod. Dacă aș deschide și limba romană, mai bine. Ok. Carte Exod. Capitolul 1. Versetul 8. Peste Egipt s-a ridicat un nou împărat care nu cunoscuse pe Iosif. El a zis poporului său, iată că poporul copiilor lui Israel este mai mare și mai puternic decât noi. Veniți să ne arătăm dibaci față de el.
să nu crească. Pentru că nu cumva, dacă se va întâmpla de război, să se unească și el cu vrăjmașii noștri, să ne bate și să iasă apoi din țară. Veniți să ne arătăm dibaci față de el, ca să nu crească. Ca să nu crească. Hai să oprim creșterea lui. Că deja are o creștere semnificativă. Hai să oprim creșterea lui. Aș vrea să te întreb. Când acest faraon a vorbit cu poporul lui, s-a îndemnat cu poporul lui, să oprească creșterea poporului Israel, să-i facă sclav. Oare Israel știa? Nu. Israel trăia în pace. Pentru că au stat totuși un timp acolo și n-au avut probleme în Egipt. Dar Biblia zice s-a ridicat un faraon care nu cunoscuse pe Iosif. Cu alte cuvinte, se ridică acum un alt sezon. Vine un alt anotimp. Și uneori asta este și în viața noastră. Se ridică un faraon care nu-l cunoaște pe Iosif. Se ridică anumite împrejurări, se ridică anumite lucruri care fac ca lucrurile să fie diferite de cum erau înainte. Dar când el vorbește asta împotriva lor, oare ei ei știu? Nu știu. Ei cred că lucrurile mai departe sunt la fel. Ei cred că mai departe vor trăi liniștit și frumos în Egipt. Dar deja alții au planuit altceva. Fratele meu, sora mea, ascult. Există unul care a planuit altceva. Există Dumnezeu Tatăl nostru care a planuit slavă. Pentru că Biblia zice așa, fiindcă Dumnezeu vrea să aducă mulți fii la slavă. Domnul Iisus spune în Matei, asta e un verset frumos, dar hai să vezi ce înseamnă că altul planuiește altceva pentru tine. Matei, și o să vedem săptămâna asta legătura cu judecător unde suntem. Când ne uităm în Matei, capitolul 25 sau 26, hai să mă uit. Și imediat găsesc, așa, 25 era. Zice așa. Versetul 34. Atunci împăratul va zice celor de la dreapta, veniți, binecuvântat Tatălui meu, demoșteniți împărația care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Cu alte cuvinte, asta era planul lui Dumnezeu pentru voi. De la întemeierea lumii, Dumnezeu a pregătit asta. Era planul lui pentru voi, slavă. Dar hai să vedem partea tristă. Versetul 41. Apoi va zice celor de la stânga lui, duceți-vă de la mine, blestemaților, în focul cel veșnic, care a fost pregătit diavolului și îngerului. Vezi diferența? Împărația le spune celor din dreapta, v-a fost pregătit. Dar la celor din stângă, nu le spune mergeți în foc care v-a fost pregătit. Zice, merge în focul veșnic care a fost pregătit pentru diavol și îngerii lui. Cu alte cuvinte, în planul lui Dumnezeu, nu era asta destinația voastră. În planul lui Dumnezeu, aveați un alt destin. Dumnezeu nu a pregătit focul iadului pentru cei de la stângă. Și totuși se vor duce acolo. De ce? Pentru că Dumnezeu a pregătit slavă pentru ei. Dar altul a pregătit altceva. Și din păcate s-au lăsat păcălit. Și în loc să trăiască planul lui Dumnezeu pentru viața lor, au trăit planul diavolului,
care nu vrea să ardă acolo singur. Pentru că nu poate să facă nimic împotriva lui Dumnezeu, modul lui de a se răzbuna este: hai să distrug creația ta. Hai să distrug omul care l-ai făcut. Deci, Dumnezeu a avut un plan slavă, dar iată o mulțime de oameni, și nu sunt puțini, dacă înțelegem ce zice Domnul Iisus, nu sunt puțini, vor trăi altceva decât Dumnezeu a pregătit pentru ei. Și de ce? Pentru că a existat un dușman care s-a gândit, care a fost dibace, care a planuit și, bineînțeles, ei abar n-aveau ce face împotriva lor. Să mă opresc aici astăzi. O să continuăm mâine. De ce se luptă împotriva ta? Îndemnul meu pentru mine, pentru fiecare dintre noi, Dumnezeu să ne ajute să trăim planul Lui. Nu planurile dușmanii noștri. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.